Să ne jucăm Baby in Yellow. Ok. Un joc care mie mi-a plăcut foarte mult, dar nu m-am mai jucat. Și că o să joc împreună cu voi. Destin Lift. S-a schimbat. Văd. Nu m-am jucat de mult. Ok. Cred că aici trebuia să fie unul închis. Băi, închis. Stai puțin, aici nu are sensibilitate. Bă, pe ce am intrat? Nu am nevoie de acest Twitter. Ok, am văzut English. Română. Băi, așa merge și mai greu. Ok. Bun. Am intrat. Uite-l pe Vasilic. Acum o să-i spuneți lui ăsta The Baby in Yellow. Nu, îi spuneți Vasilică. Vasilică. Ok, hai să începem. Prima noapte cu bebe. Cu bebelușul ăsta care... Ce faci, mă? Trebuie să-i dăm să... bea lapte, cum să mănânce. Îi dăm... Nu vreți să fac un sandwich? Hai că punem ăsta, uite aici. Marș. Și acum luăm bucățele de pâine. O punem, uite așa. Și mai întâi punem... Nu se pune salam. Mai întâi punem cașcavalul. Bă, unde e? Chestie. Ok, cheese. Apucă cheese-ul! Oh, de capul meu. Zilele mele. Pick up cheese și dau pick up la ăsta și acum stai să iau pâinea. Pâine nu se mai ia. Mă rog, ca să-i dăm biberonul. Slice. Blotul. Ce ia și mâncă. Bă, te-ai... Bă... Cam puci, nu crezi? Bă, puci. Stai acolo. Să iau ăsta. Bă, unde a dispărut piticania? Cum te-ai spawnat mă acolo? Picu. Ok, trebuie să te duc în dormitor, că ți-e somnul, am înțeles? Așa, nu. Na, plângi. Plângi, că ești rău. Chis aici. Nu vreau să întreb. Mama are... Ok. Acum marș în pat. Închidem ușa. Și stau să spun
o poveste. Povestea prințului. Povestea pisicii. Deci, asta spun de la mine. O pisică s-a dus în casa unui om și pisica s-a dus la o fântână și ei s-au bătut cu flori și gata. Acum dorm. Bun. Am văzut că îți place pisicile. Dau pe domnul ăsta și pe domnul oaie. Da, domnul oaie. Ok, ăsta dorme. Și eu trebuie să mă duc jos. S-a închis ușa în gură. Ușa asta am închis-o. Uitați-vă pe film. Ok, plușul ăsta ca prost. Nu știu ce să fac. Ok. Stai închis. Ți-o! Nu s-a dus bă cașcavalul. Și acum ne uităm și ne uităm la TV. Stai să vedem ce auzim. What the f... Cred că ați auzit. Plânge Vasilica. Vasilica, ți-a închis ușa. Unde ajungem, scar? Ce-a rămas dar ăsta? Unde este? Bă! Tu ia dormi. Ia, vrei să te arunc după scar dacă mai fugi? Nu mai am o speriată și ia uite. Că te arunc acum. Ia uite. Vrei să te arunc? Ia uite. Plângi că te arunc acum. De ce mă sperii? De ce îmi dai jumpscare? Că tu nu poți să-mi dai jumpscare. Tu ești un copil care trebuie bătut cu parul. Bă, tu ești nesănțos. După ce că-ți dau jucăria, tu ce-i faci? Îi dai una? Băi, du-te. Ok.
Nu mai pot să iau bebele. Nu mai pot să-l iau. Ok, hai să citesc pe ăsta odată. Bă, trebuie să-l pun corect. Ok. Nu prea îmi place. Nu pot să resetez. Asta este foarte rău. Trebuie să pun plușul corect în cord. Pe ăsta-l vrea. Nu știu, bă, care e ăla cu pisică, că tot l-ai zburat. Vreau pe ăla cu pisică, bă, dacă el l-a zburat. Bă, l-a zburat pe ăla cu pisică, i-a dat una... Unde e ăla cu pisică? Bă, de ce atâta apă? Bag bebele în wc. Mamă, ce plânge, l-arunc pe ăla. Ce vrei, mă? Cred că pe ăsta vrei? Bă... Nu știu, mă, nu... Să dau pe asta, ia. Bă, dar dacă mai zbor eu odată, te zbor eu pe tine pe geam. Ce înseamnă asta? Place globul? Bă, să verific afară, el pe ăsta. Mă rog, îți închid ușa. Sigur l-a aruncat la gunoi. Și eu nu m-am uitat. Tot e închis. Închis. Sigur aici se întâmplă ceva cu ăla, pentru că nu era degeaba ăla acolo. Sigur. Nu are electricitate. Păi și eu cum am venit? Ai, mă. Bă, dacă nu fac chestia... Știu. Nu știu ce să... Bă! Ăsta e prost, nu-și acceptă bebelușul cu el. Dacă eram... Bă, sincer, nu știu unde e aici.
Nu mă întrebați pe mine, dar nu știu ce să fac. Ia-l, bă. Uite, bă, cum îl aruncă. Mă rog, cred că asta a fost tot. Ne vedem data viitoare cu un nou videoclip.